Să-ți descoperi drumul în viață nu este o misiune ușoară. Din acest motiv, o echipă de specialiști a pus la punct un sistem de consiliere vocațională prin care tinerii aflați în căutarea unei cariere pot primi informații utile. Ședințele de consiliere se realizează atât față în față cât și pe internet. Sonia, spune-mi cum ți-ai dat seama că vrei să urmezi facultatea de medicină pe care urmează să o faci? Păi când eram mai mică, mi se părea un domeniu foarte interesant și atunci am rămas cu ideea asta de foarte mult timp. Elevă în clasa a 12-a, Sonia se confruntă cu o dilemă majoră. Ce carieră să aleagă? Tânăra mai are foarte puțin timp până la absolvirea liceului și ar visa să devină medic, dar nu este convinsă că face alegerea cea mai bună. Tocmai din acest motiv a apelat la ajutorul unor specialiști în domeniu. Ce te îndrumă să alegi calea asta? Care este scopul tău? Tu ai cumva lucrat ăsta cu oamenii și că poți să faci ceva în societate care se vede cum i s-a ajuns pe cineva sau să descoperi ceva.